Salut, sunt Sorin de la omgego.ro și acesta este primul video pe care îl fac pentru voi. În acest video vreau să vă vorbesc despre firma mea. Firma mea Omgego Travel SRL este o firmă care este intermediară în special pe partea de asigurări RCA, casco, locuințe, medicale de călătorie, de fapt toată gama de asigurări posibile, plus credite bancare, leasing auto și leasing imobiliar. Dar astăzi, în primul episod, vreau să vă vorbesc mai mult despre pagina www.omgego.ro. Pe această pagină puteți intra și puteți să vă comandați o asigurare RCA online plătind cu cardul. Intrând pe secțiunea RCA, acolo trebuie să introduci prima dată datele din talon. Acestea trebuie să coincidă exact cu datele din talon, datele din buletin, după care sistemul va afișa toate prețurile pe toate societățile, după care tu îți alegi varianta care crezi că e mai bună pentru tine, cea mai ieftină, cea mai scumpă, sau dacă nu ești convins de care este cel mai bun lucru pentru tine, cea mai bună asigurare RCA care ți se potrivește, ai acolo și un număr de telefon la care poți să ne contactezi, să ne sfătuim împreună. Până la următorul clip, nu uitați, intrați pe www.omgego.ro și poți să-ți comanzi asigurarea RCA online, plătind cu cardul direct de la tine acasă în maxim 2 minute. Numai bine!